Cât doare? Zice ce te doare. Hai, aveți? Am întrebat-o și eu, da. Șervețele, ai niște șervețele? Dă niște șervețele, da. Mi s-a făcut rău, nu știu, am văzut-o. Șervețele, da, da. Mai bea apă, dacă e, mai dă cu apă. Da? Nu, e în regulă. Ei, avem probleme. Gata? Asta i-am zis și eu, da. E sigură? Mă, ești mai bine? Ca să știu dacă plec sau nu plec. Sunt mult mai bine. Ești mult mai bine, da? 100%. Bagă-ți telefonul în poșetă frumos, așa că rămâi fără el, da? Da, la aia și mă gândeam. Așa, ai grijă de telefon și de ala, da? Te descurci sigur, ești sigur. Uite la mine, da? Ești ok? Da. Bine, hai, o zi frumoasă, da? Mă, sigur ești mai bine, da? Bine.